Alex! Ce faci, Alex? Ți-ai din piciorul ușii? Alex, dă din picioare, tăticu. Hai. Așa, așa. Așa, tăticu, dă din picioare. Hai, hai. Așa, tăticu, așa. Hai, tăticu, dă-i. Așa, tăticu, așa. Hai, dă-i din picioare. Dă-i. De acolo, din piciorul și... Încă o rundă. Dă-i cu amândouă. Nu te abține. Încă un pic, tăticu. Hai. Așa, tăticu, așa, frumosule. Energie vie. Dă-i. Da. Păi, Cătălina Buruiană, ai zis că-i soarme.